zilele de 27 decembrie și 3 ianuarie 2020 ar putea fi declarate zile libere pentru angajații din instituțiile și autoritățile publice, acestea urmând a fi recuperate până la 31 ianuarie 2020, potrivit unui proiect de hotărâre. Astfel, bugetarii vor avea o primă mini-vacanță de miercuri 25 decembrie până duminică 29 decembrie. O a doua perioadă de mini-vacanță va începe miercuri 1 ianuarie și se va încheia duminică 5 ianuarie. Căminul cultural Crâmpoia a răsunat de joc și voie bună. Elevii unităților de învățământ din localitate și ansamblul Poarta Olteniei Galghimpețeni au reamintit localnicilor ce înseamnă tradiția, credința și obiceiurile străvechi pe care le păstrăm în suflet ca pe cea mai sfântă moștenire. Administrația locală a fost ajutorul moșului, răsplătindu-i pe artiști cu daruri. Începând cu data de 9 ianuarie 2020, la Dobroteasa își va începe activitatea noul serviciu public comunitar local de evidență a persoanelor. Consilierii județeni au aprobat azi modificarea arondării localităților din județ, noului serviciu fiindu-le arondați cetățenii comunelor Dobroteasa, Vitomirești, Sâmburești, Vulturești, Leleasca, Făgețelu și Topana. De anul viitor, în Olt vor funcționa astfel 10 servicii publice comunitare locale de evidență a persoanelor. Au început înscrierile pentru admiterile în școlile militare 2020-2021. Pentru colegiile naționale militare se fac înscrieri la centrele militare zonale până pe data de 31 ianuarie 2020, iar pentru instituțiile de învățământ universitar militar, programe de licență, precum și pentru școlile militare de maestri militari și subofițeri, până pe data de 14 februarie. Candidații înscriși vor fi programați pentru susținerea probelor de selecție aptitudinală. Meteorologii anunță că vremea intră într-un proces de răcire de mâine. Deși în scădere față de zilele precedente, valorile termice se vor situa în continuare peste cele caracteristice perioadei. În weekend va ploua în mare parte din țară. Vântul va sufla slab și moderat. La începutul zilei vor fi condiții de ceață.